Spune-ne, te rog, ce ne pregătești de această dată? Sigur că, dar pentru astăzi am ales să facem o porție de pene al forno, adică pene, macarone, paste, la cuptor, în traducere motamo. În primul rând se taie ceapa, pe care o să o tăiem bulețe destul de mici ca să se topească în uleiul care a fost prealabil încins. To the drum when it comes to the crack, you know just where to get it from. I'm the unbelievable, unstoppable, astronomical, I'm setting it off. Now take your drawers off. Now, go ahead and do your little thing. I love when your ass go prolific, pump it ting. Look, I analyze emotion when you're rocking with a swing. Look and just keep it going and make it pop until it sting. Shit, with your supernova ass, put it on me. You see my drinks spilling out over my glass now. Don't even worry about it, mommy, keep it gutter. Order another glass in the bottle, pour another one. Lean over, put your head back quick. While I give you something making you wanna spread that shit, go ahead and spread that stick. Get that stick ass. Se taie ciupercile. Super și champignon. Champignon, da, neapărat. Sau nu neapărat, de fapt, se pot folosi și cele champignon acelea murat la conservă, respectiv la borcan. Ideea să fie ciuperci, îi dă un gust mai aparte. Lăsăm un pic să se călească ceapa. Mestecăm să nu se prindă de fundul tigăii. So and get low, ass to the floor, baby. Now show me your G-stroke. Stand in the front and shake it out for the girl. Stand in the front and shake it out for the girl. Condimente după gust, sare, piper, puțin boia, acum se poate adăuga și șunca. Noi vom folosi astăzi șuncă presată. Tot amestecul se trage puțin la tavă, să se călească puțin și șunca. Boia o să-i dau un gust relativ mai bun, mai gustos, mai ciudat. Back on my bullshit. I move quick, bull six, bitches and make them sit on my pool stick. To the left, I think your ass is ready, willing and able. To the right, your ass is knocking my bottles off the table. Poate adăuga și smântâna, care este baza acestui sos, consistența acestui sos. Shake it out for the girl. Stand in the front and shake it out for the girl. Stand in the front and shake it out for the girl. Show your G-stroke. Show your G-stroke. Show your G-stroke. Show your G-stroke. Stand in the front and shake it out for the girl. Stand in the front and shake it out for the girl. Stand in the front and shake it out for the girl. Stand in the front and shake it out for the girl. Show your G-stroke. Se amestecă până se omogenizează. Show your G-stroke. Show your G-stroke. Adăugăm macaronele. Black Star, break it down. Do what the song say. După ce s-au amestecat, o să-l turnăm în vasul care urmează să fie băgat în cuptor. Timp se va ține la cuptor? Doar câteva minute, pentru că îl vom presăra cu cașcaval până acesta se va gratina. Noi vom folosi un cuptor pentru pizza. Acasă se poate folosi un cuptor care în prealabil a fost încălzit la treapta a treia dacă este cuptor cu gaz, iar electric la treapta maximă. Timp de preț de 10 minute
maxim 15 minute se poate. Adăugăm cașcavalul pentru a se gratina. Îl vom băga în cuptor și îl vom lăsa până se gratinează. Cred că este gata. După 15 minute, cașcavalul s-a gratinat și se poate servi direct din bolul acesta. Vă dorim poftă bună! Rețeta săptămânii v-a fost oferită de restaurantul Moara cu Noroc, strada Avrameancul, numărul 2.